Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi am ales să discutăm despre o temă foarte specială, o temă despre care pot spune că a creat cele mai mari probleme în țara noastră și nu mai cred că pe tot mapamondo. O temă care a purtat oamenii pe drumuri, în tribunale, o temă care au stricat relațiile dintre frați, chiar sau dintre copii și părinți, o temă care a dus până la probleme supreme, mă înțelegeți ce vreau să spun, pentru că astăzi vom discuta despre garduri propriu-zise, despre liniile de hotar, pentru că dumneavoastră, în urma videoclipului de data trecută în care v-am prezentat care este distanța la care se plantează un pom față de gardul vecinului, față de linia de hotar pentru a nu-l deranja și ce spune legea, m-ați întrebat foarte mulți dacă cunosc anumite aspecte, dacă m-am lovit de acest lucru sau dacă cunosc ce spune legea despre aceste linii de hotar și despre aceste garduri. Și îmi permit să fac acest videoclip cu o singură condiție. Înainte de toate vreau să vă menționez că, așa cum probabil ați văzut în celelalte videoclipuri și se vede acolo, anul trecut a trebuit să împrejmuiesc toată proprietatea pentru că am avut o retrocedare de teren în urma acelei legi 18/91, o lege care a distrus pe mulți dintre noi, pentru că peste noapte s-au trezit mulți nepoți și strănepoți ai unor boieri care dețineau terenul și ne-au luat grădinile, ne-au luat pământurile, dar asta vom discuta altă dată. Și din această cauză vă dați seama că n-am avut o relație foarte bună cu vecinul care mi-a luat terenul și a trebuit să consult un jurist, a trebuit să consult ce spune legea, a trebuit să consult multe aspecte și de acolo știu ce vă voi spune eu azi și care sunt detaliile. Iar totodată vă pot spune că nu sunt un specialist în partea legislativă, dar pe cursul anilor în care am făcut școala am studiat drept constituțional, drept legislativ și alte forme de drept juridic și de acolo mai știu să mai interpretez câteva legi. Deci nu sunt un specialist în domenii, eu vă spun pur și simplu ce am aflat eu din propria experiență. Ei bine, dacă dumneavoastră tot m-ați întrebat, vreți să vedeți ce am aflat eu? Haideți să discutăm puțin despre aceste aspecte, poate vreodată vă va fi de folos. Și primul lucru pe care l-am aflat atunci când m-am ciocnit de această situație este că gardurile pot fi de două feluri, garduri fixe și garduri mobile. Vom vorbi despre ambele azi, decât că noi ne vom referi foarte mult la gardurile fixe, pentru că prin garduri mobile înțelegem gardurile care se pot muta în orice moment, adică un gard de ulucă, de lemn, un gard de plasă, un gard de sârmă ghimpată sau orice ar fi el, prins cu niște pari în pământ, pur și simplu acela poate fi mutat în orice moment. Iar acela este un gard mobil, iar partea legislativă nu dă foarte multe aspecte referitoare la gardurile mobile, deși legea se aplică și în acel caz. În schimb, există și gardurile fixe, adică gardurile care au orice fel de fundație, cum este în cazul meu, un soclu de beton sau orice fel de fundație. Ei, în cazul acestor garduri există o problemă, pentru că primul lucru pentru a face acest gard trebuie să faceți rost de o autorizație, nu? Pentru că ne vom referi special la autorizație și pe această cale transmit oamenilor care mă privesc din alte țări că toate detaliile pe care le voi da eu aici, la fel ca în cazul videoclipului trecut, sunt valabile pe teritoriul statului în care filmăm acest videoclip și al cărui cetățean sunt, și anume România. Dacă priviți din alte state, probabil că ar trebui să mergeți să consultați legislația de specialitate de acolo sau să consultați un avocat sau un jurist. Și să revenim la noi noastră. Avem garduri fixe și garduri mobile. Acesta este primul pe care l-am aflat eu când m-am lovit de această situație. Știți ce este curios? Indiferent dacă gardul este unul mobil sau unul fix, există un articol de lege, de fapt și de drept articolul 662, dacă nu mă înșel, din nou cod de procedură civilă, care reglementează acest aspect, construcția gardului pe liniile de hotar, de fapt și de drept delimitarea proprietăților. Nu este obligatorie delimitarea proprietăților, adică dacă eu vreau pot sta fără gard. Știu că linia de hotar este pe acolo, dar eu pot sta fără gard. Legea nu mă obligă pe mine să-mi îngrădesc proprietatea decât în anumite cazuri speciale. În schimb, eu am dreptul să-mi îngrădesc proprietatea. În momentul în care eu vreau să-mi îngrădesc proprietatea, trebuie să vorbesc cu vecinul. Și în acel moment, dumneavoastră puteți face gardurile în două feluri. În cazul meu, eu l-am făcut pe linia de hotar. În momentul în care faci gardul pe linia de hotar, trebuie să țineți cont că atât dumneavoastră cât și vecinul aveți proprietate comună pe gardul respectiv. Dar v-ați prins, atât dumneavoastră cât și vecinul trebuie să contribuiți în mod egal la construcția acelui gard. Dacă vecinul dumneavoastră nu dorește acest lucru, dumneavoastră aveți două soluții. Prima soluție este ca să mergeți doar în notariat
și să luați o semnătură de la vecinul că el nu are pretenții de proprietate asupra gardului, de fapt și de drept că el cedează dreptul de proprietate asupra gardului și dumneavoastră puteți să construiți gardul cum vreți dumneavoastră pe linia de hotar și puteți merge în instanță totuși și să cereți, după ce ați finalizat gardul, având documentele necesare, să cereți despăgubire de la vecinul respectiv pentru gardul respectiv. Dar mai există și o soluție în care puteți face cum doriți dumneavoastră și anume să vă mutați de la linia de hotar spre proprietatea dumneavoastră și să faceți gardul acolo, iar atunci gardul nu mai este o proprietate comună, este gardul dumneavoastră, îl faceți cum vreți și cum puteți dumneavoastră, dar foarte important. Vom începe cu primul aspect. Indiferent de ce gard faceți, înălțimea gardului respectiv nu trebuie să depășească mai mult de 2 metri. Deci legea nu vă permite ca înălțimea gardului să depășească 2 metri. Știți ce am mai aflat? Am mai aflat că fața gardului sau lații, așa cum a fost întrebat, nu contează pe ce parte îi puneți. Că îi puneți pe partea cu vecinul sau pe partea dumneavoastră, nu are nicio treabă. Dacă gardul este o proprietate și vă înțelegeți cu vecinul, atunci înțelegerea este a dumneavoastră unde să fie partea cu lații. Respectiv la mine partea cu lații este la vecinul, deși gardul este făcut de mine. În momentul în care faceți gardul pe proprietatea dumneavoastră, atunci puteți pune lații și puteți să-l faceți cum doriți dumneavoastră. Deci partea cu lații, pe ce parte se pune lații, este un mit. Știu că se spune că lații trebuie să fie pe partea celui care construiește gardul și acolo asta reprezintă că gardul este al dânsului. Dar știți ce am mai aflat? E bine, am mai aflat că nu contează cine face gardul din dreapta sau gardul din stânga, la fel cum a întrebat cineva. Domnul Tiberiu, cine face gardul din dreapta? Dumneavoastră să presupuneți că sunteți proprietarul unui teren pe care doriți să-l îngrădiți. În stânga aveți un vecin, în dreapta aveți un vecin. Cu ambii vecini, tot ceea ce v-am spus eu mai devreme este valabil. Și anume, înălțimea gardului nu depășește 2 metri, trebuie autorizație, gardul poate fi mobil sau poate fi fix, proprietatea gardului poate fi comună, adică coproprietari, sau îl puteți face doar dumneavoastră pe suprafața dumneavoastră de teren. Mare atenție! Și dacă vecinul spune, fă-l băi vecine pe linia de hotar că nu este nicio problemă și nu vă cere, dumneavoastră nu-i cereți să contribuie cu bani la gardul respectiv sau nu este nicio problemă, trebuie să știți că indiferent de ceea ce spune dânsul verbal, dacă nu aveți scris, după ce veți termina gardul de făcut pe linia de hotar, tot veți fi coproprietar cu vecinul care a spus, fă-l băi vecine că nu este nicio problemă, iar vecinul respectiv vă poate trage la răspundere în orice moment sau poate să vă ia jumătate din gard pentru că este coproprietar cu dumneavoastră. Curios, nu? Dragii mei, interesant, nu? Așa cum v-am spus, nu sunt un specialist în domeniu, sunt pur și simplu o persoană simplă care are o anumite cunoștințe și care s-a lovit de acest aspect, iar totodată prin această experiență pe care am avut-o mi-am permis să fac și acest videoclip, pentru că după cum bine știți, nu fac videoclipuri despre lucruri pe care nu le cunosc, fac videoclipuri doar despre lucruri pe care le cunosc și despre care mi-asum toată responsabilitatea. Sper că în aceste câteva minute am reușit să vă exprim, să vă împărtășesc experiența mea și totodată să vă detaliez, să vă reliefez principalele aspecte de care m-am lovit eu când am fost nevoit să încercuiesc proprietatea. Acestea fiind spuse, eu cred că cel mai bine este să ne avem bine ca vecini, dar să ținem cont și de temeiul legii, pentru că omul este cum bate vântul. Mai sunt unii oameni care se schimbă după o zi pe alta și nu este foarte bine. Acestea fiind spuse, sper că v-a fost de folos acest videoclip și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat! Apropo, încep culesul merelor și într-un videoclip ulterior o să vă dau un sfat despre cum să păstrați merele pentru iarnă sau de fapt și de drept cum să păstrați merele în pom ca să aibă un gust deosebit. Hai, v-am pupat, o zi bună!